este despre faptul că majoritatea mi-a scris în comentarii ce s-a întâmplat cu Hani. L-ai vândut pe Hani? Salutare, guys! E o nouă zi, ceea ce înseamnă un nou vlog. Bine, acum să nu vă puneți în cap că s-a apucat picantul de daily vloguri, dar o să încercăm să postăm o zi, dar o zi nu, dacă vedem o mare, mare susținere, așa că rupeți butonașul de like, vă dau 5 secunde să-l apăsați și hai să dăm start la vlog. 5, 4, 3, 2, 1, bum! Ochelarii ăștia, am crezut că îmi vor sta bine, dar îmi stau fix așa. Fix așa am stat, nu știu, mi se pare că nu mă avantajează deloc și îmi face nasul ăsta de zici că e mare buton de panică să moară Jackson. Mă rog, dar nu e despre ochelari, este despre faptul că majoritatea mi-a scris în comentarii ce s-a întâmplat cu Hani. L-ai vândut pe Hani? A murit Hani? Tot felul de teorii ale conspirației pe care le-ați creat voi în comentarii pe TikTok. La un moment dat ajunsese vorba la Floricica Dansatoarea, care are tot un pomeranian, care nu are nicio treabă cu Hani, nu seamănă deloc cu Hani. Și multă lume mi-a zis, îi l-ai vândut pe Hani lui Floricica Dansatoarea? Bă, deci la chestia aia, vă jur că am rămas uimit. Dar sunt glumele deoparte, ce s-a întâmplat cu Hani? Unde este el și unde a stat până acum? Mulți dintre voi știți că am avut o perioadă foarte, foarte încărcată, plină de concerte, plină de multă, multă treabă de rezolvat și proiecte noi pe care le pregătesc special pentru voi, muzicale și nu numai, și nu am avut timp să mă ocup de Hani și nici acasă nu puteam să-l abandonez. Când ai un cățel, trebuie să fii responsabil, trebuie să ai grijă de el și să-i dedici din timpul tău. Și eu, neputând să fac lucrurile astea în ultima perioadă, a trebuit să apelez ba la fratele meu care stă lângă mine și să-i încredințez lui, ba părinților mei. Hani este obișnuit cu ei și vă dați seama că îl iubesc necondiționat și au avut mare, mare grijă de ei. Mai ales la ai mei, a avut și curte, a avut și partener de joacă, deci a avut cu cine să se joace. Așa că dacă v-a fost dor de Hani, uitați-l chiar aici, băi! Zi, tati, salut aici la vlog! Zi, fă cu lăbuța, zi, bună! Bună. E bine, da, Hani este cu mine, este bine, acum este sănătos, este iubăreț, mai iubăreț decât îl știți voi până acum, doarme cu mine, împărțim viața în doi, însă când nu se poate și nu vreau să-l chinui să-l iau cu mine prin concerte și așa, vă dați seama că nu va sta lângă mine, așa că sper că v-am lămurit cu toate acestea. Apoi dacă tot îi facem revenirea lui Hani pe YouTube, am zis să o facem așa cum trebuie, așa că am venit cu el să-l tundem, să-l facem frumos aici la lăbuțe, fericită, nu este tati, aici unde ne plăge. Nu, mă, dar nu-i mai vopțim coada albastră. O să-l lăsăm așa alb, cum e el, bej, așa, toate culorile astea, nu, tati? Doamne, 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 doamne. O să vină foarte, foarte multe vloguri cu Hani, așa că stay tuned. Hai să vedem să-l tuntem, că este și lui căluț. Ți-a fost dor de Ana? Ți-a fost dor? Doamne, uite ce blană ai pe tine. Cum să fii și ție cald și ce gloare ai. Mi-a fost dor și dor să vină aici să fie răsfățat. Bine, și abia să e răsfățat. I-am luat toate alea de scăpinat, de făcut, de... Hani Bunny. Facem și pe el frumos și facem revenirea frumos pe YouTube, trebuie, da. L-am lăsat pe Hani la lăbuțe fericite, mergem să ne continuăm treaba, că avem multă, multă, multă treabă astăzi, măcar nu îmi văd capul de atâta treabă, abia aștept să văd rezultatul final, deci nu l-am mai văzut pe Hani tuns, cred că de 2-3 luni, da, abia aștept să vedem ursulețul. Uitați-vă cum se scurge jertul după ea, deci fraților, n-am mai spălat mașina spre rușinea mea, cred că de câteva săptămâni bune, pentru că pur și simplu nu am avut timp. Și nu știu, eu sunt genul de persoană care atunci când îi dăm un refresh mașinii sale, nu știu, parcă nu mai îmi vine să o dau aici nebun la cap. Și cred că în curând va trebui să și recolantăm mașina, pentru că a luat niște zgârieturi bombă rău de tot în ultima perioadă. Și cred că îi schimbăm colantul de pe ea și o mai ținem una nici nebun la cap. Hai că am venit și noi să spălăm mașina și a început ploaia, deci vă jur că mereu, dar mereu mi se întâmplă așa. Vin și eu să spăl mașina și începe ploaia, să moară Jacksana, dacă nu, suntem nemâncați și eu și Ștefan și trebuie să mergem să mâncăm ceva neapărat, pentru că trebuie să mergem la sală, pentru că cine mă urmărește pe Instagram știe, mă, știe că m-am apucat și eu de sală, am undeva la 73 de kilograme acum și dăm spre 80 de kilograme. N-am făcut încă dezvăluirea corpului, dar o să o fac printr-o poză pe Instagram. Iar aici pe YouTube o să vă arăt transformarea mea periculoasă și perversă de la 55 de kilograme la 73 în doar o lună jumătate. Sper ca ziua asta să nu fie ghinionist. Cum să te duci să speli mașina și să înceapă ploaia, să ridice tot praful și ca, că deja am dat-o cu nervi. Mă duc la sală să-mi vărs nervii pe fiarele alea. Vin și eu la sală și uitați-vă de cine dau. Dă nervosul ăsta. Ce faci, mă, de ce ești nervos? Păi, dar fiecare dată, mă, nu mai am timp pentru mine să mă, dacă nu... Bă, dar nu e...
pui mei, vin și noi la sala aici, sau vin și noi, un fai bun să facem. Nu, dar mă duc acolo, mă duc acolo, mă duc acolo, mă duc. Hai să dăm și noi cu sala, că până acum, nu știu dacă ați văzut, dar am fost așa, în vlog. Dacă îmi vin la sala, parcă am tot drumul așa la energie. Vezi că ești tu mai rău. Hai, să dăm drumul la sala. Ai zis că venim la 3 la sala, 3 jumate. Care mă vezi la 4? Ți-am zis la 4. Ți-am zis sâțele alea ale tale să-ți fie de res. Hai, hai să-i dăm în sala, că deja stăm de 2 ore și nu ne-am apucat la intrat. Nu vreau că l-am caut la coreș. Uite, deja am apucat. Dar ce dumneavoastră? Ce dumneavoastră? Picioare, să nu te aud cum îmi ceva, că facem picioare azi, gen. Picioare! Dacă nu facem picioare cu el, are un talent de zice, hai că facem mâine, mâine e pauză, păi mâine hai care îi trebuie niște ume. Nu poți să faci brațe, un spate. Crede-mă, faci picioare și crești în sus. Și asta vă zic tuturor. Hai, idee. Joacă cu corp, ăsta puternic. La sală nu prea putem să vorbim pentru că se aude muzică pe fundal și ne primim copyright. Dar vreau să vă spun că nu prea am făcut eu foarte, foarte des picioare. Așa că n-am făcut, mi-am rupt picioarele în două. Mușchii de la picioare sunt singurii care mă extenuează până la moarte, aici nebun la cap. Singurii. Tocmai ce mi-am fucking prins mâna sub bară. Aaaa! Să mor, să vedeți cum trebuie rămâne. Mă, și era șur, că... 120 de kilograme pe bară mi-am picat pe mână. Mama, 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 deci gata cu sala, că nu mai pot, ești de bun la cap, deci pur și simplu m-a extenuat sala asta maxim, maxim rău de tot. Băi, sincer, când aud de ziua de picioare, mor, efectiv mor și m-a epuizat la maxim, la maxim m-a epuizat. Suntem o mașină, ne îndreptăm spre Hani să-l luăm, pentru că sunt nerăbdător să-l văd pe băiatul meu frumos tuns. Bem și noi shake-ul de după sală, după care mergem să înfulecăm ceva, că-s mor de foame, efectiv, deci vreau să mănânc, îmi iau acum un platou de mâncare, o masă de mâncare să mănânc, nu mai pot de foame, ești nebun la cap. Hai să vedem cum arată băiețelul. Ați ajuns la lăbuțe și uitați-vă cu ține, n-am întâlnit, ține, e frumos, mă, asta, doamne, ține, este, doamne, ce frumos suntem, doamne, tati, este cel mai frumos de până acum, mă pupsi pe mine, doamne, ce frumos suntem, ce frumos ne-am făcut. Doamne, și ce din asta avem? Ce mănuță? Mamă, ce bine miroase! Doamne, am înnebunit! Doamne, mulțumim mult de tot, Ana, arată excepțional! Mamă, gata, acum trebuie să dăm cu vlogurile. Următorul vlog pe care îl facem cu Hani o să fie Hani decide ce mănânc 24 de ore. Să vedeți ce nebunie o să facem. Hai, ne continuăm ziua! Deci eu tot vorbeam cu Ana și am spus ce că sunt extrem de fericit că a venit vara și că l-am tuns și eu pe micuțul nostru. Și ea spune la Ana că de fapt nu e așa, e invers, ești nebun la cap. Cum e? Cum e cu blana? Atâta timp cât blana este, nu este încurcată, este super curată și spălată și îngrijită, blana are rol de termoreglare. Vara le ține răcoare și iarna le ține cald. Bă, ești nebun la cap, de ce fix invers? Și tu ce râzi, mă, ești nebun? Eu am crezut că, na, ca la oameni ești nebun, deci mie mi-e cald, dacă am pe romane mie mi-e cald, deci nu e, e ceva, e, am crezut că ești la cățe la fel și, dar de fapt e invers, ești nebun, deci nu știam lucrul ăsta. De asta e că trăiești în veți, ne pun la cap. Luăm pe frumos ăsta, deci ce faci, mă? Ce faci? Mergem la modeling? Zi, te băgăm. Te bagă Ana la competiții, la din astea, de frumusețe, de așa, a? Poate ești tu vreo mențiune pe acolo, a? Uitați-vă cum se conduce cu hănuțul. Tati meu, nu-l lăsăm pe băiatul meu, nu-l lăsăm să stea în spate singur. Wow, wow! Da. Hani. Hani este, băi, este vedeta. El este vedeta. O să încerc să-l iau cât mai mult cu mine, pe unde se poate. Însă chinuiala nu e la mine, că nu pot să iau pe Hani peste tot. Chinuiala este că el e un cățeluș și nu poate fi dus peste tot, pentru că eu l-aș chinui eu pe el, nu el pe mine. Că el e mic, el nu are ce să mă chinuie el pe mine. Eu îl pun în spate, îi dau mâncare, îi dau apă și îl plimb. Și îl scot pe afară, indiferent că e concert sau că e o zi normală. Însă el
se plictisește, el are nevoie să fie băgat în seamă. El e un... Să vedeți ce vloguri urmează cu Hani. Nu sunteți pregătiți. Mergem să mâncăm, pentru că dacă vă spun câte mese am avut azi, nebuniți. Deci, zero. Deci n-am mâncat nimic azi. Practic am mâncat niște patoane proteice, shake-ul și apă. Atât. Să moară Alexandra, dar eu cred că azi am slăbit un kilogram. Mergem să mâncăm. 49 de minute, 12 km, mă. Băi, și ora 7 și ceva, București, ce se întâmplă cu tine când plouă, zici că nu mai știi să conduci, să moară Jacksona dacă vă mint cu ceva. Deci nu mai nervi, deci nu mai nervi. Am găsit o scurtătură, de fapt nu e o scurtătură, că fac mult mai mult timp, dar e o rută pe care măcar mergem. Efectiv, mi se pare că nu mai ajung acasă și trebuie să ajungem acasă pentru că trebuie să vă prezint o situație din asta. Deci nu pot să cred, uitați-vă la ăsta. Uitați-vă la ăsta cât de frumos e. Deci uitați-vă la ăsta cât de frumos e, că nu mai pot cu el. Băi, ce faci tu? Ce faci tu? Ce faci? Ești un frumos? Da, da. Nu știu ce s-a întâmplat cu Bucureștiul ăsta cât timp am fost noi la sală, dar acolo vedeți un copac rupt. Și înainte de chestia asta, am mai dat de un drum blocat, pentru că era un copac rupt. Și că ar fi dat și cu grindină cât mâna, de la noi, nu știu, nu s-a întâmplat nimic, doar a plouat. Frate, Bucureștiul ăsta e ciudat rău de tot, într-o zonă plouă, într-o zonă e soare, ciudat. Mamă, deci uite de și tu, inclusiv când fac așa, îmi pică păr de la cățel. Deci, pentru că îl iubesc prea mult pe Hani și l-am luat în brațe și l-am iubit și l-am cocoloșit, am păr pe față, am păr pe tricou, am păr în cap. Bine, oricum aveam păr în cap, am păr de al lui în cap. Sunt, da, plin de păr de Hani și mă mănâncă corpul. Deci vreau acum, deci dacă aș putea să fac un duș, acum l-aș face. Și din păcate s-a oprit și ploaia, ești nebun la cap. Fix acum s-a oprit ploaia, mă, păi să mă rog, Alexandra, plouă fix când nu trebuie. Am ajuns la un restaurant în apropiere de casă ca să mâncăm ceva. Că dacă nu mănânc acum ceva, mănânc camera cu totul și nu mai apare vlog. Ești nebun la cap, deci așa de foame mie. Mâncăm ceva repede jur, după care ajungem acasă pentru că avem o problemă mare rău de tot de rezolvat. Mare rău de tot. Ne-am pus să mâncăm și vrea și ăsta micu. Ce vrei, mă? Ce vrei? Nu ai voie tu din astea. Tu primești bunătățuri acasă. La acasă? Nu de bot. Îmi zic cum mă mușcă de nas? Bă, ascultați la mine secret dacă vreți să mă îngrășați. Nu e zi fără ciorbă. Deci băgați ciorbă dacă vreți să vă faceți mari. Uite aici frumos să vadă ciorbă de poara grec, tot ce trebuie. Bam, bam, bam. O să fac acum un lucru de o să mă cert pe toată lumea. Da, asta este. Fiți atenți aici. Ia. Hani, ție tati, ce faci? Spune salut aici la oameni. Hei, hei, tati. Ce, ai chef de joacă, mă, frățioare? I-am dat un pic de mâncare și uitați-vă și voi. Uite aici, ai aici apică. De ce-ți cer mâncare dacă ai băut apă? Uite-l, fete, să sperie de apă. Bea, mă, apă. Tata, de bot. După ușa acolo sunt niște copii și vă dați seama că Hani, cum e mort după copii, se duce în continuu la ușă, frate, să uită pe geam, să vadă unde-s copii, Ce faci, mă, acolo? Hei, cerșătorule, te-am servit cu cartofi natur până acum și tot te duci să cerșești la Ștefan? Eu trec cu sare. Ia, cum sar, tati, ia. Ia sari, sar la Ștefan, ia sari. Sari, așa, așa. A, uitați-vă al meu cum stă. E cam puf, mă, ești nebun la cap. E cam puf. Am devenit eu cameramanul și Ștefan a devenit filmatul ca și cum. Are el grijă de Hani. Acum mergem acasă pentru că avem o situație neplăcută care mi s-a întâmplat aseară și trebuie să o discutăm. Da, guys. Știți că v-am spus eu că am o problemă acasă? Uitați problema. N-am mai putut să editez, n-am mai putut să intru pe internet, n-am mai putut să fac absolut nimic cu calculatorul pentru că a murit placa video. Fix în calculator mai aveam de investit bani. Când eu nu mă joc, eu nu fac nimic cu el, doar editez și fix placa video voiam să pice, fix aia a picat. Mai norocos de atât nu poți fi și acum ce să facem? Îl punem și noi aici. Îl punem aici și îl ducem direct la stresul computer să ne facă o manevră, să ne-l bage pe creație, să vedem dacă reușim ceva azi pentru că trebuie să edităm neapărat vlogul ăsta. Da, deci din păcate a murit. Ce să faci? A murit. Se mai întâmplă. Da, bă, așa necaz după necaz, ești nebun la cap. Mâine mă duc să-mi repar mașina, că știți că m-a bușit cineva în spate. Peste câteva zile rămân fără permis. Dar știți cum e, mă, în viață. După atâtea necazuri, vine și ceva bombă. Și mă aștept că o să vină ceva bombă. Și vreau să fiți martori la ce mi se întâmplă. De aia în spatele nostru mereu va fi Ștefănuț să ne filmeze, să ne dea aici forță rău de tot. Așa că dați un mare spam în comentarii cu Hai Ștefan, că poate așa cu ajutorul lui postăm și noi o zi. Da, o
zi nu. Dacă reușim să ne ținem o zi da, o zi nu toată vara, să moară Jacksona, dacă nu, sunt cel mai recunoscător. Deci dacă reușesc să mă țin de acest goal, sunt cel mai recunoscător. Am ajuns la Stresanu. Ia uitați-vă, deja l-a disecat, deja l-a pus aici pe forță mondială, să mai și cu regele calculatorului, ce să mai? Nu ne mai ascunde după deget. Regele calculatorilor, direct. Spun și eu că poate îmi dă și mie un discount la puternic, știi ce vreau să zic? Că știe cum merge treaba aici. Știe cum merge treaba aici, dacă vii la stres, gata. Te-am făcat pe curcan, gata. Deja mi-a zis, îmi placă 30-60, m-am dat acum pe EMAC 23, mi-a zis 50. Cu manopera, cred că un E36 direct. Nu uitați aici ce ventilatoare frumoase are placa asta. Unul de un fel, două, dar altfel. Am modificat atunci. O creație puternică. Tu deci, m-am dat bă, placa asta video, cu placa asta video am făcut eu cele mai multe nebunele. Băi, deci placa asta video a primit picioare în gard, pumni, bă, de toate, mă, de toate. Și a funcționat sărăbuța de ea și încă mai merge, adică încă s-a prinde becul, dar în interior cred că e jale, zice, mă, la cap a murit. Da, uitați acum cu ce mă locuiem, cu un 30, bine, nici m-am mai întrebat stres, m-am lăsat direct. Păi lasă-mă, îl băgăm așa de test, frate, oricum. Da, mă, da, înțelegi. Da, da, da. Asta nu fie altceva, a? Da, dacă nu se aprinde nici cu asta, deja începem cu doliu. Da, pune muzică tristă, pune toate cele. Ta-ra-ra! Aici, după ușă, ce se ascunde? Bam, bam, bam! Ceva ilegal, Horatiu, nu vreau să ai probleme. Ce minează ăsta, un bitcoin, dă-ia? Ethereum, frate. Ethereum, mă, ăsta, mă, este milionar, mă, dar nu vrea să ne spună nouă. Donați, băieți, donați, că se dispare fantomele. Hai să vedem ce facem aici, să vedem dacă pornește calculatorul, că nu mai pot, trebuie să editez și eu să... Mă, Cați, ești, de ce ai rupt slotul ăsta aici? Dar n-au rupt nimic eu. De ce ai rupt slotul ăsta aici? Uitați-vă aici. A rupt slotul de la placa de bază. Am dat un pic câțiva pumni în ea asta, că mă îndrumea că nu mai merge. Filmează aici, mă, să vadă lumea cum a ieșit. Uitați-vă ce a făcut aici, a ieșit slotul ăsta de la placa de bază. L-a scos cu totul, mâncați ești, brate. Deci asta era problema, nu? Ai încercat să scoți placa video cu totul. Deci mă las jumătate de oră să testez jumate din plăcile astea de le avem pe stoc. Și omul de fapt a smuls spinii de la placa de bază. Deci uitați-vă și voi pentru ce am venit. Am crezut că mi s-a ars placa video, dar nu s-a ars, așa că am scăpat fără cheltuială. Când am schimbat placa video de aici, aici. Stresul Dumnezeu calculatorilor. Bă, aduceți la el calculatorul că nu-i prea. Nu mai dați calculatorul pe mâna lui Pican că... Nu mai dați că le împiu la bătaie. Gata, hai că avem și calculator. Am scăpat și cu calculatorul, mă, tată, bă, să moară Jacksona, băi, deci... Bă, eu nu am fost niciodată genul de copil care să fie nebunit să se joace și așa. Am un procesor extrem de bun, am o configurație extrem de bună în placa video. Niciodată n-am simțit nevoia de un upgrade. Adică atât timp cât placa video merge, Doamne ajută, eu meditez super rapid clipurile, mi se randează clipul extrem de repede, atât timp cât se comportă bine. Și am fost sincer, vă spun, destul de trist când am crezut că mi-a murit placa video. Dar din fericire, am scăpat doar cu o mică modificare. Deci sunt extrem de fericit. Băi, cam atât a fost ziua noastră de astăzi. A fost un daily vlog pe cinste, s-au întâmplat destul de multe lucruri, sunt frânt în adevăratul sens al cuvântului, dar mergem acasă și băgăm un live pe TikTok, așa că dacă vreți să ne urmăriți în continuare pe TikTok, acolo sunt seara de seară live, așa că intrați pe TikTok și cine știe, poate în curând ne vom reapuca și live-urile de pe YouTube. Până data viitoare, nu uitați să rupeți butonașul de like, eu am fost Antonio Pican și v-am pupat! Pa!